Și salutare internet și bine vă regăsi cu bine, încă de la garaj, pentru că încă e mega frig afară, după cum vă dați seama, după cât îți de probudi de iarnă, nu-i de scos motorul, dar am vrut să fac clipul ăsta, probabil după cum v-ați dat seama din titlu sau din descriere, despre o gentuță faină de motor. Gentuța asta am luat-o, am montat-o și au văzut-o doi prieteni și au fost super încântați de idee și de acolo mi-a venit și ideea, hai, ok, să fac un clip, pentru că sunt cu siguranță mai mulți oameni interesați de un astfel de spațiu de stocare pentru motociclete, ca să zic așa, și sunt sigur mulți oameni care li s-ar potrivi. Care e faza? După cum știți de la motorul vechi, din clipurile anterioare, pe motorul vechi aveam upper crash bars, da? Crash bar-uri laterale care merg până sus, pe care aveam montată o gentuță. Pe 1300 acum nu mai am upper crash bars, am doar lower, alea de la motorul boxer și nici nu am de gând să montez, deci implicit nu am unde să-mi pun gentuța aia, am și renunțat la ea. Practic o vând cu motocicleta veche. E pusă la vânzare, adică cu motocicleta veche. Și în gentuța aia aveam tot felul de mărunțișuri pe care vreau să le am tot timpul la motociclete. Compresor, kit de pană, antifurturi de căști, o trusă mică de scule de everyday carry, EDC-uri gen patent, cuțit de la multifuncțional Victorinox, Swiss Army Knife, cum s-ar spune. Și aveam toate chestiile alea. O vestă reflectorizantă verde pe care vreau tot timpul să o am la mine. No. Și toate chestiile astea. Pe motorul nou nu prea mai am unde să le pun și implicit găsisem gentuțele astea aici, le vedeți în spatele meu. Ce se pun aici sub suporții de side cases. No, îs drăguțe, am câteva chestii în ele. Per total, îs destul de mici, pe lângă faptul că scrie GS Adventure și am GS, nu GS Adventure, da, se trece pe lângă, da? Așa că am găsit între timp de la Givi o gentuță care seamănă cu asta, care e și gentuța pe care vreau să vă arăt astăzi. Doar că gentuța de la Givi e destul de scumpă, mi s-a părut mie, în vedere că am dat vreo 1000 și un pic de lei pe suporții de side cases. Gentuța de la Givi, vă pun acum niște screenshot-uri pe ecran, cred că e vreo 400 și ceva de lei gentuța și încă vreo 300 și ceva de lei suporții de prindere. Și ce am făcut? Ca tot românul, m-am dus bineînțeles pe AliExpress să văd dacă nu găsesc alte variante. Și asta e varianta pe care am găsit-o pe AliExpress și e foarte faină. După cum vedeți, ea se prinde exact de suporții de side cases. Are aici o prindere în față, două prinderi în spate, doar că eu le-am modificat. Prinderile originale metalice cu care au venit ea nu prea mi se potriveau, nu știu dacă vedeți aici, chiar mi-au și zgâriat un pic bara. Nu prea mi-a plăcut, nu se închideau bine, nu știu care e problema, de fapt și de care e diferența. Erau făcute pentru țevi mai subțiri, habar n-am, erau mai universale, așa că gentuța mea, pe care hai să o filmez și din unghiul ăsta să o vedeți, am mers la Dedeman Leroy, ceva de genul ăsta și am luat două prinderi de astea, coliere de astea pentru țevi, cu cauciuc pe interior, care se potrivesc mult mai bine pe ea decât se potriveau. Hai să vedem pe astea originale. Astea originale care sunt de forma asta, ele cumva erau făcute să vină peste țeava așa și să prindă una de cealaltă, dar la mine la suport efectiv la țeava asta nu am reușit niciodată. De aia și am zis că am reușit să scări un pic țeava cu ele, nu se potriveau cum trebuie. Da, v-am zis, cu colierul ăsta de, cred că e mai puțin de 20 de bani, 18 mm, de la Leroy sau Hornbach, nu mă știu exact unde a fost, am rezolvat ușor problema, geanta stă perfect, e mega fixă, nu se mișcă în sus, jos, stânga, dreapta, față, spate. Singura diferență, și nu diferență, ca zic așa, problemuță este aici în punctul ăsta, hai să vedem dacă reușesc să fac focus. Vedeți țumburucul ăsta. Ăsta vine lipit exact de capacul gentuței și e un pic mai complicat să închid gentuța, practic când bag capacul înapoi aici. Nu-i nimica groaznic. Adică nu-i nimica peste ce nu puteți trece, doar atâta e diferența față de gentuța probabil Givi, originala, care costă, v-am zis, 700-800 de lei. Aia cu siguranță nu are problema asta. Dar la mine nu mă deranjează, asta e singura chestie care am găsit problematic în configurația asta. Gentuța de pe AliExpress cu suporții de la Givi. Și acum văzând-o voi așa pe internet, nu știu cât vă dați seama, dar gentuța e destul de mare, are vreo 4 litri și ceva, cred că 4 litri și ceva sau 5 litri și ceva. Și destul de mare, destul de încăpătoare. Hai să încerc să o descui cu o singură mână. Deci are căpăcelul ăsta care se dă la o parte și cu cheia aici, pac. Primești două chei cu ea, încuietoare, aici atinge un pic, da? Și trebuie să o tragi un pic într-o parte ca să o scoți de tot și la fel când o bagi. Și priviți înăuntru ce încăpătoare e, am o dita mai gentuță înăuntru, să stăm cheile
Ce să scoceam aici? Hai să vedem. Aici am un plic de mâncare de pisici pentru urgențe când mă întâlnesc pe stradă cu un pisic. Să-i dau un plic. Am gentuța asta cu scule de care vă ziceam, care nu încăpea decât în top case, asta. Și înăuntru mai am un pachet de șervețele și un kit de pană și încă mai este în spatele ei spațiu liber. Da? Dacă mă apuc acum să le îngrămădesc înapoi de tot până în capăt, numai că acum asta, dacă aș reorganiza kitul ăla de pană, ar fi mai ok, care încăpea mai bine, dar uitați încă cât loc rămâne în față, pot să-mi bag liniștit tot pumul. Deci e super încăpătoare. Și acum să prind și asta, aici am punctul ăsta. E mai ciudățel un pic, că trebuie să am un pic de grijă, ia să încadrez bine filmarea, când o bag înapoi, gata, acum o prins sau, da, cum o prins, dar am lăsat-o, ce am lăsat? Am lăsat-o încuiată când am scos cheia. Așa am descuiat-o și vedeți acum când o bag un pic înapoi la unghi aici să prindă marginea asta și asta e tot. Și acum vine iar cu cheia și aici, pac. Și am încuiat-o și asta e tot. Acopăr asta probabil ca să nu intre apă înăuntru. Ăsta stă perfect închis și asta este sănătate la neamuri. No, și vedeți de pe exterior ce bine arată, nici nu se vede, cum să pun unghiul ăsta așa, e pe interiorul aripii, interiorul suportului de top case, e zdravănă, plastic dur, țapăn, nu prea are ce să pățească, nu prea am cum să o pierd. În șuruburi am prins-o bine și în astea cu care a venit ea din fabrică. Deci asta metalică e prinderea originală, cum ar veni. Eu am pus doar curierile astea și toate sunt prinse bine. Șuruburi e un pic reglabil, dacă vedeți aici, în caz că aveți distanța diferite de mine între barele suportului de cobur, se poate regla, se poate da drumul de aici și de aici să o mai apropii practic, dar în rest, cred că e făcută pe la o medie de 33 de centimetri jumate să fie distanța asta, dacă mi-aduc aminte bine asta. Dar v-am pus un screenshot cu ea, cum o găsiți pe AliExpress. Dacă nu mi-am pus, o pun acum. Magie! Și puteți vedeți prețul, în jur de vreo 150 de lei, cred că 130, 150 am dat pe ea ceva de genul ăsta. Și na, pare super faină, de-abia aștept să scot motorul cu gentuța pusă la motorul să o probez. Și cam asta e pentru azi. Alex din Viitor aici, acum am plecat de la garaj și mi-am adus aminte să menționez o chestie. Chestia asta nu ține strict de GS-uri, deci puteți să o luați la orice motocicletă care are suport lateral de genul ăsta de side cases, de coburi. Unul la mână și doi la mână o găsiți în configurație și pentru partea stângă de montat, cum am eu, și pentru partea dreaptă. Dacă eu în dreapta am toba. Se găsește când ți-o comanzi de pe AliExpress, pe ambele părți, ți-o alegi pe care ai nevoie. Dacă ați rămas până aici și mai vreți să discutăm alte chestii legate de motociclete, accesorii, călătorii cu motoarele, am să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare, dacă nu sunteți deja abonați. Dacă sunteți, vă mulțumesc foarte frumos, doar cu ajutorul vostru pot să cresc canalul ăsta. Puteți plesni butoanele de share, de ce mai este, like, și puteți să-mi lăsați un comentariu să spuneți ce părere aveți de chestia asta, dacă v-a întrezit interesul și vă gândiți să vă luați și voi așa ceva. Și bineînțeles, întotdeauna, dacă aveți alte idei de accesorii faine de puse pe motociclete, nu faine musai, că nu în sensul de accesorii cu care să customizezi lucru, dar de astea utilitare care ajută, am să vă rog să mergeți jos în comentarii, să-mi lăsați un comentariu cu ele. Și nu uitați, până data viitoare, apă, paie și bătaie și asfalt uscat.